Bună! Sunt Bianca, după cum bine știi deja, bănuiesc. Locuiesc în Olanda de 1 an jumătate. Știu că am mai spus asta, dar o să o mai zic pentru că nu toată lumea știe. Bine ai venit la a doua parte a seriei Cum să te muți în Olanda. E vorba despre cum să te muți în chiria ta proprie, pentru că ai niște pași de urmat care sunt destul de complicați și nu toată lumea îți spune ce ai de făcut. Tu încă locuiești în cazarea firmei și ți-ai căutat o chirie și ai găsit-o. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să anunți firma unde tu lucrezi și locuiești cu o săptămână, două înainte și tu trebuie să le spui eu mi-am găsit o casă, mă voi muta peste o săptămână, peste două, nu mai îmi trageți bani pentru chirie. Pentru că dacă tu nu le spui, atunci firma o să-ți tragă bani în continuare pe chirie, ceea ce nu cred că vrei. 100 și ceva de euro irosiți. Dar până ajungi la a te putea muta și a anunța firma că tu nu mai locuiești acolo, mai ai mulți pași de parcurs. Mi-am făcut pe laptop un fel de schiță, ca un rezumat. Nu știu dacă o să pot să cuprind tot, bineînțeles că sunt foarte multe lucruri de spus. Să încep cu începutul. Pentru a-ți căuta chirii, nu trebuie să plătești niciodată agenții imobiliare. Știu că poate vor fi persoane care o să spună vai, Bianca, cum să nu plătești? Că oamenii ăia te ajută. Îs persoane care doar îți iau banii și nu te ajută sau îți dau niște chirii de tu nu te poți apropia de ele, că sunt foarte scumpe. Așa că nu plăti niciodată. Site-ul pe care eu am căutat și am găsit chirii tot timpul se numește Pararius. O să las link în descriere ca să puteți intra și voi. Site-ul ăsta este gratuit, încadrează toate site-urile care deja au postate chirii și tu practic e ca un fel de Google al chiriilor, ca să zic așa mai pe înțelesul tuturor. Practic tu ce trebuie să faci? Intri pe site-ul respectiv, ai niște criterii de căutare și tu îți treci acolo bugetul pe care ți-l permiți, câte camere vrei, dacă vrei mobilat, nemobilat și multe alte lucruri. Ca un sfat, nu avea prea multe pretenții pentru că o să ajung și acolo. În Olanda nu ți se permite luxul de a face pretenții la chirii. Dacă ai nimerit și ai prins o chirie, o iei pe aia, dacă vrei să stai aici, dacă nu, stai pe stradă. Site-ul ăsta Pararius, oricum nu trebuie să plătești nimic. Intri pe chiria pe care tu o vrei și o să ai o căsuță unde îți scrie să contactezi agent imobiliar sau dai mesaj. Părerea mea este să sun direct, dar noi am făcut lucrul ăsta și am sunat direct la agenție și am spus că băi, sunt interesat de apartamentul ăsta, cum pot să fac să-l iau? Chestia amuzantă este că te pune să aplici întâi, bineînțeles, o să-ți ceară date despre tine, de ce vrei să te muți, câte persoane, are atenție că o să fie firme care o să-ți spună da, ca să poți să mergi mai departe cu selecția trebuie să plătești suma X de euro. Nu plătiți pentru că sunt schemuri în mare parte. Sunt câteva site-uri pe care o să le las aici undeva într-un colț, o să reușesc cumva să pun numele lor. Îți trag bani, îți cer bani, dar am auzit că-s bune. Acum eu nu știu ce să zic, am mers doar pe Pararius, n-am plătit nimic și mi-a mers foarte bine. Voi faceți cum credeți. În cazul în care ești selectat, o să fii contactat prin e-mail. Mare atenție, aveți grijă la e-mail-uri și verificați-le non-stop, pentru că olandezii foarte mult folosesc e-mail. Practic, selecția asta în ce constă? Sunteți mai multe familii sau persoane interesate de apartamentul sau garsoniera respectivă și tu îți depui candidatură, ești interesat. Îți trimiți actele, ai nevoie de foarte multe fluturașe de la muncă cu salarul, precum că tu primești salar constant. Multe chirii o să-ți ceară un minim de salar, spre exemplu, chirii la 1000 de euro o să-ți ceară să ai bugetul pe casă cam 4000 de euro brut sau chiar mai mult, acum depinde de zonă, depinde de apartament, depinde de proprietar și multe altele. Nu-i peste tot la fel. După ce ai trimis actele pe care ei ți le-au cerut, trebuie să aștepți câteva zile, o săptămână chiar și după aia primești un răspuns, pozitiv sau negativ. În cazul în care ai primit un răspuns pozitiv, că băi, da, tu te încadrezi aici, agenții imobiliari o să facă cumva o vizualizare, o vizionare a casei pentru potențialii chiriași. Asta ce înseamnă? Că ei o să te suni și o să-ți spună uite care e treaba, eu te-am selectat să vii la vizionarea casei, eu fac marți la ora 2. Tu în timpul ăla ești la muncă. Chestia e că dacă tu vii cu pretenții că păi nu, că nu poți să vin marți la ora 2 că sunt la serviciu, ai pierdut casa din prima. Deja poți să-ți iei gândul, nu mai ai nicio șansă la ea. Nu stau la discuție agenții imobiliari, nu ca în România am sunat, alo, vreau apartamentul, tot azi m-am mutat. Aici nu chiar merg treburile așa, durează câteva săptămâni bune până reușești să te muți. Și te duci la vizionarea casei,
practic nu faci nimic decât vezi casa, cum arată. Sunt persoane care ajung la casă și nu le mai place cum arată pentru că nu arată ca în poze sau locația e într-o zonă proastă sau multe alte lucruri. Sunt care se retrag acolo. Dar pe partea cealaltă trebuie să fii conștient că sunt și mulți care vor să meargă mai departe că sunt disperați de chirii. Dacă din nou te selectează pentru că o să uite la fața ta și o să zică da, mă gândesc, nu știu ce, agentul imobiliar nu decide el singur. El trebuie să vină cu dosarelul tău în față la proprietar. Și proprietarul spune da, îl vreau pe ăsta sau nu îl vreau pe ăsta. Așa că nu decide agentul imobiliar. Să zicem că ai trecut și peste procesul de vizionare a casei și te-au acceptat mai departe. Acolo e vorba doar de cum vrea proprietarul să accepte și de câte persoane sunt pe lista de așteptare, la coadă, cum ar veni. Pentru că tu nu te lupți, între ghilimele, la case, la chirii, doar cu români sau doar cu polonezi sau mai știu ce spanioli. Tu te lupți inclusiv cu olandezi și faza e că olandezii nu au case separate față de imigranți, cum suntem noi, da? Noi am venit aici, am emigrat. Așa că dacă o să fie o familie de olandezi și o familie de români, nu prea ieșați. Nu-ți spune nimeni asta, acum nu zic că oamenii sunt rasiști, dar fiți serioși. Nu o să lase imigranții să vină să le ocupe, să le acapareze toate casele olandezilor, clar asta. Deci tu nu ai de unde să știi cu cine concurezi, doar te rogi la Dumnezeu și aștepți. Nu aplica niciodată doar la o singură casă. Încearcă-ți șansele la mai multe case. Se poate să renunți la unele, nu o să exagerez, noi înainte de a ne muta unde stăm acum, am aplicat cred că la 200 de chirii și la multe, la 80% primeam răspuns imediat nu, deci nu ne interesează, nu. Și n-am avut ce face și până la urmă, noi stăteam în partea de vest a Olandei, înspre Rotterdam și acum ne-am mutat în partea de est, înspre Germania. Trebuie să mergem de vreo 3-4 ori la vizionări în partea asta de est. Și nu-ți plătește nimeni benzina, logic, din banii tăi, din timpul tău, dacă nu ai transport cu trenul și poți să te întâlnești cu un răspuns negativ la sfârșit. Tu te duci, bați 2 ore jumate, cum am pățit noi, și vine și zici, da, nu te-am ales, îmi pare rău, n-am ce face, mult succes în continuare. Așa că nu trebuie să-ți pui speranța într-o singură chirie, mergi pe mai multe planuri deodată, că nu știi de unde țară e bună. Alt lucru foarte important pe care trebuie să-l știi, că ai nevoie de multe filtraje de la muncă, pentru că contează extraordinar de mult dacă ai contract determinat pe câteva luni sau nedeterminat, adică indefinit. Asta înseamnă că la contractul determinat, pe tine angajatorul poate să te dea afară aproximativ când vrea el, fără niciun motiv prea bine întemeiat. Orele tale nu sunt fixe, ai între contractul scrie că e minim 32 de ore și maxim 40 de ore, am mai spus lucrul asta. Asta înseamnă că tu nu ai ori garantate fixe. Deci tu nu o să primești mereu salariul la fel, logic. E vorba de bonusuri, de câte ori muncești, etc. O să favorizeze mai mult persoane care au contract nedeterminat, pentru că au ore fixe, nu-i dă nimeni afară fără motiv întemeiat. Deja, dacă știi că lucrezi la o firmă sezonier sau abia ai câteva luni, ai deja șanse mai multe să nu fii ales decât să fii ales. Eu acum vorbesc prin agenții olandeze, da? Eu nu vorbesc prin firme de români care s-au inventat ei acum și au făcut și veni să te aștepți să faci chirie sau mai știu eu, te duci la o prietenă și stai acolo, eu vorbesc să stai legal în Olanda, să fii rezident, să fii înregistrat la primărie, dacă te caută poliția să știi de unde stia, pentru că e musai să ai înregistrare la primărie, altfel stai ilegal. Deci nu știu cum să faci prin alte prietenii sau alte lucruri, eu vă spun ce se întâmplă ilegal, da? Ce am făcut eu. Un lucru foarte important care mie mi-a dat cumva așa copiat în cap, trebuie să ai foarte mulți bani când te muți și nu vorbim de sume de 1500-2000 de euro. Punem un exemplu, chiria ta costă 1000 de euro, cam așa sunt prețurile acum. Tu trebuie să ai banii de chirie odată, plus că majoritatea apartamentelor îți cer garanții de 3 ori cât e chiria. Adică chiria e 1000 de euro, ți-o să-ți ceară 3000 de euro garanții plus 1000 de euro chiria pe luna respectivă. Asta înseamnă undeva la 4000 de euro, care nu sunt foarte ușor de pus. Dacă ești singur, nu prea ți-e ușor. La apartamente, să știți că în general au un fel de lege nescrisă, metri pătrați. Dacă vrei să te duci într-o garsonieră, 2 persoane, nu prea te acceptă. Garsoniera e doar pentru o singură persoană, nu acceptă cupluri. Garanția, știu că foarte mulți se regăsesc în situația asta,
riști să nu mai poți primi pentru simplu fapt că ai luat țeapă. Chiar dacă ai făcut tot ce am zis eu, legal, și te-ai dus și ai avut grijă și alte lucruri, se poate să nu primești garanția. Poate să vină proprietarul și să zică, băi, mi-ai schimbat nu știu ce aici priză, nu mă interesează, eu vreau apartamentul în starea pe care eu ți l-am predat. Chestia e că în contract tu când semnezi, tu ești obligat să-i dai proprietarului casa în starea în care el ți-o predat-o. Adică dacă el ți-o dă muncegai pe pereți și tu ai renovat cum am făcut noi ca doi proști, te cerți să-ți dea garanția înapoi pentru că el vrea apartamentul vechi. Nu-l interesează că tu l-ai înnoit sau ai făcut îmbunătățiri sau alte lucruri. Asta e o altă paranteză. Nu renovați niciodată apartamentele din banii voștri sau dacă vreți să dați cu var alb, nu vă așteptați să primiți bani înapoi pentru că nu o să primiți absolut nimic. Din contra, puteți să pățiți să nu mai primiți garanția sau să fiți voi să-i dați prejudiciu, să-i dați bani la proprietar că i-ați stricat apartamentul. Așadar, stați cu mâinile în buzunar. Cum ați găsit apartamentul, așa lăsați-l, oraș la gară. Știu că poate nu e confortabil să stai cu pereții zgâriați sau pereții, mai știu eu, sparți, dar noi am investit foarte mulți bani în renovări și ne-am luat țeapă. Nu prea să accept animale de companie, așadar cine are pisici mai are o șansă, dar foarte mică, pare stupid, adică o pisică ce poate să-ți facă în afară de a-ți rupi mobila și atâta timp cât eu stau în apartament nemobilat cu mobila mea, pisica mea poate să-mi rupă absolut tot ce vrea. Dar nu interesează, nu ai voie, ca și cum pe ei nu interesează, pisica să piși pe pereți, sorry. Câinii, absolut sub nicio formă, aproape deloc, foarte rar am întâlnit case unde să-ți dea voie să ai câine la apartamente, ia-ți gândul. Sunt anumite proprietăți care îți spun acolo regulă căței sau animale sub 25 cm înălțime. Eu dacă mă duc să măsor acum pisica, cred că are mai mult de 25. Părerea mea este să nu vă luați animale decât după ce v-ați mutat acolo și dacă știți că aveți o perioadă mai lungă de stat acolo, pentru că ulterior o să trebuiască să te muți iar și atunci ce faci? Am zis că durează destul de mult până poți să primești un răspuns, așa că dacă ești într-o grabă, mult succes și Doamne ajută. Pe lângă chirie o să mai ai și service cost, practic asta e un fel de asociație. Cumva ar trebui să includă apă, căldură, gaz, gunoi, curățenie pe casă, scări, lift și alte lucruri, asociații, ce cuprinde asociația, știu eu acum. Unele sunt chirii, poate să ceară service cost 20 de euro, 70 de euro. Cert-i că uneori firmele, agențiile imobiliare îți bagă comisionul în service cost și nu ai ce să faci. Alte chirii o să-ți ceară la sfârșit, când trebuie să semnezi contractul după ce ai fost ales, să-ți spune, băi, trebuie să-mi dai comision pe agenții 400 de euro, vrei casa sau nu vrei? Și n-ai ce face. Asta cu service costul pur la noroc, cum găsești chiria. Și ține cont că service costul ăsta e pe lângă prețul de bază al chiriei, adică dacă chiria ta e 1000 de euro și service costul e 300, pe tine chiria fără utilități te ajunge 1300 de euro. Mai pune că trebuie să-ți plătești internet, cablu, căldură, lumină și alte lucruri care se adaugă. Așa că fii foarte atent la ce chirii ți iei. Foarte important, traduci contractul pe care îl vei primi când ajungi să primești contractul acasă, musai tradul. Dacă nu știi să folosești Google Translate, du-te și dă 100 de euro și traduc contractul la translator. Pentru că poți să-ți iei țeapă, ai două feluri de contracte. Contract pe maxim 2 ani, în condiții în care proprietarul poate să dea pe tine afară oricând are el chef, cu preaviz, sau tu poți să pleci oricând ai tu chef cu preaviz. Nu se întâmplă nimic la niciuna dintre părți. Dar ai și celălalt contract unde e minim un an și tu dacă pleci mai devreme, ești obligat să-i plătești toți banii deodată, cash, pe restul lunilor care ți-au rămas. Noi, la primul apartament, am avut contract de minim 2 ani și ne-au dat afară după nici măcar un an de zile. Ghinionul nostru, pentru că noi am fost proști și am renovat și au văzut că apartamentul arată bine, așa că o preferă să-l dea la alții cu mai scump. Iar aici, dacă vreau să plec, nu pot, pentru că trebuie să-i dau restul de bani. O altă regulă care e foarte importantă și nu toată lumea ți-o spune, nu subînchiria. Asta înseamnă, mai pe românești, nu mai lăsa pe altul să stea la tine acasă și să-ți dai bani de chirii ca să plătești mai puțin, pentru că e ilegal. Adică asta înseamnă că tu ești trecut în contract 2 persoane, dar stai 3. Dacă se află cumva că o stat a 3-a persoană în casă, îl dă afară, te dă și pe tine afară și trebuie să-i plătești și o amendă. Așadar, ai grijă, e ilegal să stai fără adresă în Olanda. Dacă tu vrei să te riști și să stai, nu știu, la prieteni sau alte lucruri, dacă te caută statul olandez, tu nu plătești nicio taxă. Da? Deci după ce te muți și te înregistrezi la primărie, tu ești obligat să plătești taxe de municipalitate, de primărie, mai știu eu, o reparație, o țeavă, reparație pe bloc și alte stupizeni de genul.
pe care dacă tu nu ești înregistrat la primărie, nu ai adresă. Practic, tu locuiești înapoi în România și cumva faci naveta să muncești în Olanda. Din nou, ai nevoie de adresă ca să poți să-ți faci DigiD, care DigiD-ul e un fel de buletin digital. Fără DigiD-ul ăsta nu poți să-ți faci programare la primărie, la poliție, la nu poți să-ți faci nimic, ești mort. Dacă vrei să-ți cumperi, știu eu, mașină, ai nevoie de DigiD să aplici pentru acte. Dacă vrei să... Nu că dacă vrei, că e obligatoriu să ai asigurare de sănătate în Olanda. 154 de euro pe lună. Noi n-am știut, am crezut că avem încă de la serviciu, dar aparent, odată ce te-ai mutat din cazarea firmei, s-o spălat pe mâini, nu mai trisesc pe nimeni. Și noi n-am știut și am primit odată o amendă de 500 de euro și am făcut asigurare. S-a întâmplat ceva pe drum, nu știu, și nu a ajuns banii la destinație și practic nu mi s-a făcut asigurarea, așadar mi-a mai venit încă o amendă de 500 de euro și mie și lui iubitul meu. Și am dat, cred că 2000 de euro pe amens numai la asigurare de sănătate. Și acum o să veniți și o să spuneți: vai, Bianca, dar tu nu te gândești în capul ăla tău că dacă ai primit odată amendă să te asiguri, să te gândești? N-am avut cine să mă învețe. Tot ce știu eu e din experiență proprie. Așa că nu mai fiți cârcotași. Că nu cred că nimeni ar vrea să dea bani la amenzi acum, hai să fim serioși. Muncesc și dau bani pe amenzi la stat? Pentru ce? Crezi că eu aș fi vrut să-i dau? V-am zis de primărie, în prima săptămână după ce te-ai mutat la casa nouă, musai trebuie să te duci la primărie să faci cereri, să-ți schimbi adresa cumva, pentru că tu locuiești de aici, unde stai, mă rog. Practic o să-ți dai o foaie în care ai același BSN, mulți dintre voi știți ce e un fel de cod numeric personal al tău din Olanda și îți dă același număr de CNP și îți schimbă adresa, pur și simplu. Nu e așa de mare brânză, dar e foarte important, pentru că v-am zis adineauri, taxi și plăți și alte lucruri. Încetați să mai învățați oamenii să cumpere adrese. E o prostie foarte mare. Mulți oameni care nu știu stau pe la prieteni sau stau și dau săraci chirii 1000 și ceva de euro și nu primesc adresă. Și dacă îi oprește poliția pe stradă și întreabă unde stai, ei figurează că stau în România. Ăștia care sunteți mama răniților și încercați să-i ajutați, că mai rău le faceți. Și voi care nu știți, gândiți-vă un pic, voi dați bani 1000 și ceva de euro la chirii și nu primiți nimic. Adresă, nu primești nimica. Tu doar stai acolo și atât, stai. Dar dacă vine poliția și îți bate la ușă, tu cine ești? Ce cauți aici? Ce îi spui? Așadar, mai bine plătești mai mult cu 50 de euro, 100 de euro, că nici românii noștri nu prea pun chirii ieftini. Că am văzut chirii scumpi la România, așa că știu foarte bine că mulți vor să te jecmănească. Taxele astea despre care eu v-am spus o să-ți vină anual, de obicei cred că vin în primăvară, prin, nu știu, martie-aprilie, cred. Noi nu am știut cât vin taxele și după ce am plătit 4000 de euro pe garanție și pe chirii, ne mai venit încă 700 și ceva de euro pentru taxele municipale. Deci am rămas aproape pe zero. Toți banii aproape am cheltuit, plus că am renovat apartamentul din banii noștri. Chestia bună la asta, ce am aflat după ce am plătit toți banii, poți plăti în tranșe. Faci o scrisoare și o trimiți la instituția respectivă și îți dă voie să plătești în tranșe, lunar sau pe trimestre, nu știu exact cum, nu zic prostii, dar puteți să vă interesați la momentul potrivit, când o să primiți, știu eu, taxele. O să trebuiască să-ți faci contract la internet, de cele mai multe ori, tu singur, sau contract la curent, sau la apă, sau depinde, la sală, poate vrei să mergi. Ține minte, contractele sunt fix un an. Deci tu dacă nu mai ai nevoie de serviciul lui, la firma respectivă, tu trebuie să plătești în continuare dacă te apuci și faci cereri ca prostul, cum am făcut noi. Deci ca să vă dau un exemplu, cel mai simplu. Mi-am făcut abonament la sală și nu am știut că e pe un an de zile. Contractul era în olandeză, am zis, hai băi, un contract la sală, ce poate fi atât de... e sală, până la urmă. Aparent nu e pe lună, e pe an. Și înseamnă că eu, chiar dacă nu merg la sală, trebuie să plătesc în continuare. Noi n-am știut și am dat e-mail și am spus că vreau să-mi închid abonamentul și am primit acasă scrisoare că trebuie să plătesc prejudiciu de 400 de euro, toți banii odată. Practic, abonamentul pe restul anului trebuie să-l plătesc. Și între timp, mi-am făcut alt abonament la sală în orașul unde stau, pentru că nu m-am gândit că o să primesc amendă, logic. Și acum trebuie să plătesc 2 abonamente la sală, pentru că am făcut cerere să pot face în tranșe, că nu-mi convine să dau o grămadă de bani pentru amendă, din nou. Și acum plătim undeva la... numai 60 de euro plătesc la sală, abonamente. Nu am ce face, dacă mi închid abonamentul al doilea, tot plătesc 60 de euro
și nu fac nici sală, măcar așa, asta e. Deci aveți grijă cu contractele și la internet și la telefoane și la sală și la orice vă faceți, mare grijă. Asigură-te că stai un an să-l folosești sau măcar taci din gură și nu zici nimic când nu mai folosit. Pentru că altfel o să trebuie să dai toți banii odată sau o să te chinui cu ei să faci rate. Dacă vrei să-ți cumperi o mașină, poți să te duci la dealer sau la proprietar. Mare grijă totuși la proprietari și la dealer, pentru că unele mașini se vai de steaua lor și vor să le vândă, le face așa un pic de afară bine și de fapt sunt mare jaf. Ai găsit de unde să-ți iei mașina, o să primești o foaie de la firmă sau de proprietar, te duci la RDV e un fel de RAR în România, la matriculări, îți schimbă numele de pe numele firmei sau al proprietarului pe numele tău. Nu știu cum se face cu blocuții de matriculări dacă vrei să le schimbi, noi am păstrat același numer de fiecare dată. Pe site-ul RDV oficial o să las un link, poți verifica mașina înainte de a o cumpăra cu numărul de matriculare. Nu o să-ți arate kilometri, bineînțeles, dar o să-ți spună dacă sunt logici sau ilogici, o să-ți arate dacă e furată sau nu, cilindri și alte lucruri mecanice pe care eu nu le cunosc și când a fost înmatriculată mașina. Din nou, pentru actele astea ai nevoie de DigiD. Pentru mașină ai nevoie de Outrexel, așa se cheamă documentul pe care trebuie să-l ceri de la primărie. Cu DigiD-ul poți să-ți faci recuperarea taxelor. Știu că în primul video am zis că să nu vă faceți recuperarea taxelor. Nu vă faceți prin alte persoane. Folosiți DigiD-ul vostru, voi știți cât salariu luați, da? Deci sunt persoane care iau 20.000 de euro, dau o sumă rotundă, care e mai ușor de reținut. Aplici la asigurare de sănătate. Statul te ajută. Da? E un ajutor social pentru că tu e salar minim pe economie, da? Tu îți spui că câștigi 20.000 de euro. Ai un fel de... nu știu cum să zic. Nu vă mai luați de pe toate gurile care vă spun vouă. Da, dar primești bani înapoi. Sau da, am primit bani și după aia mi-au luat înapoi. Da, pentru că tu ai făcut ceva greșit. Interesează-te înainte de a face, caută bine și după. Pentru că foarte mulți am văzut acum că caută pe Facebook, vreau și eu o persoană care se numește cu recuperarea taxelor. Nu te aștept nimeni cu recuperarea taxelor, nu există recuperarea taxelor. Primești bani înapoi pe care îi cheltui prea mult. Primești banii de ajutor social. Dacă tu pui un salar mai mare sau pui un salar mic și tu câștigi mai mult, te cheamă să dai înapoi banii. Iar dacă tu nu ai adresă, nu poți să iei niciun ban, logic. Tu nu ai dreptul să apelezi la nimic de genul ăsta, că tu nu stai în Olanda. Oamenii care stau în cazarea firmei fac cerere de recuperare taxelor. Frate, tu nu plătești decât taxe din salariu. Ce taxe mai vrei să dai înapoi? Și după aia să plâng, vai, dar am trebuit să dau 1000 de euro înapoi. Nu te-a obligat nimeni. Ți-ai luat după gurile la niște oameni care habar n-au ce cu ei. Eu vă spun doar din pura mea experiență. Nu înseamnă că eu știu cel mai bine, nu înseamnă că eu le știu pe toate. Eu vorbesc doar din ce am pățit eu și vă spun sincer. Ca să-ți faci asigurare de sănătate sau asigurare medicală, este un site Independer se numește, o să las un link în descriere pentru toată lumea. Tu aici intri și îți alegi cea mai ieftină asigurare, că noi așa am făcut. O să-ți tragă banii automat de pe card și nu-i mare brânză, o să-ți las doar site-ul pentru că mulți nu știu unde să-și facă. Eu nu câștig nimic, nici nu fac vizionări prea multe pe YouTube ca să câștig ceva, nici nu fac reclame. Deci, sincer, mă doar în fund de bani, eu doar vreau să vă ajut, pentru că și eu la rândul meu aș fi vrut ajutor. Cred că în mare parte cam asta ar fi. Mai sunt multe lucruri de spus despre de unde să-ți cumperi mobilă, cum să mai economisești niște bani. O să fie niște lucruri care nu sunt chiar așa de importante. Sper că v-au ajutat ce v-am spus acum. Sigur sunt multe lucruri pe care le-am omis, că am zis atât de mult și am vorbit de mă doare gura. Dacă sunt persoane care știu mai multe lucruri decât mine, vă rog să lăsați comentarii pentru alții care poate nu știu. Dacă vreți să mă urmăriți pe Instagram, o să vedeți mai multe lucruri despre Olanda, pentru că, na, locuiesc aici, și despre cum îmi petrec eu viața aici. Nu prea îmi plac încheierile, așa că o să vă zic direct că vă aștept la următorul episod.